Bine v-am găsit la Semn de Carte, sunt Bogdan Papacoste, discutăm astăzi despre depresie. Depresie este deja un cuvânt sau un diagnostic atât de vag încât toți părem să suferim de depresie la un moment dat, cel puțin. Cum ne simțim puțin triști, spunem, mă încearcă o depresie. Depresia a devenit așa, un fel de explicație pentru tot ce ni se întâmplă. Și, într-adevăr, trebuie luată în serios, pentru că se pare depresia este o boală care pune la pământ o parte însemnată din umanitate. Este boala secolului. Așadar, cum știm dacă suferim de depresie sau suntem doar puțin triști? Ce provoacă anume depresia și cum putem să ne luptăm cu ea? Subiectul nu este unul simplu, să știți. Este un subiect foarte grav pentru că mulți dintre noi ajungem să suferim de depresie și să nu avem habar că se întâmplă asta. Mai rău, mulți dintre noi ajungem să suferim de depresie și să nu fim înțeleși de cei din jurul nostru, pentru că nici ei nu știu ce este aia. Volumul de față vine să repare cumva această lacună și iată, doctorul Jean-Luc Duché, specialist, răspunde unor întrebări clasice despre depresie. Volumul se numește Depresia în 60 de întrebări. Cum să o depășim? Și a apărut la editura 3 în colecția de psihologie practică. Volumul, spune autorul, se adresează bolnavilor, dar și celor din jurul lor. Trebuie să aflăm câte ceva despre această teribilă boală pentru a nu mai fi puși, fie individual, fie ca societate, în fața unor întâmplări groaznice, în fața unor tragedii pe care nimeni pare să nu le fi prevăzut. Așadar, cu depresia nu este de joacă și pentru a o putea înfrunta, fie că ni se întâmplă, fie că li se întâmplă altora, avem nevoie de informații. Iar informațiile nu vin în acest volum pe o cale, să-i spunem, seacă, lipsită de savoare, ci vin pe o cale foarte apropiată de noi, pe calea oralității. Aici avem 60 de întrebări și răspunsuri. Sunt chestiuni foarte practice pe care ar trebui să le știm cu toții. Spuneam că depresia pare să fie un nume generalizat pentru orice stare de rău, dar să știți că depresia are anumite caracteristici care trebuie să se păstreze o anumită perioadă de timp. Trebuie să știți că în ultima vreme nu se mai vorbește despre depresie, ci despre episoade depresive. Această denumire este una optimistă. Ea vine să sugereze că, de fapt, depresia are vindecare și că nu este decât un episod. Cu alte cuvinte, nu este o condiție permanentă a persoanei care s-a îmbolnăvit de depresie. Încă o dată, nu știm foarte precis cauzele acestei boli. Nu putem să le arătăm cu degetul. Boala este de natură psihofizică, este foarte complexă și niciodată nu putem spune că este de origine genetică sau că are originea într-o malformație de vreun fel sau în alimentație sau în contextul social și economic. Toți acești factori concură și fiecare din ei își aduce propria contribuție la, așa cum spuneam, o boală foarte complexă și destul de greu de vindecat. Există însă speranță și acest volum vine să o clarifice. Am să vă și citesc câte ceva din el pentru a vă convinge suplimentar să-l citiți. E bine, ca să îndepliniți condițiile depresiei, trebuie să treceți prin următoarele. Cel puțin 5 dintre următoarele simptome trebuie să fie prezente vreme de minimum 2 săptămâni și să atragă după sine o schimbare în comparație cu funcționarea anterioară. Cel puțin unul dintre aceste simptome trebuie să fie ori o dispoziție depresivă, ori o pierdere a interesului sau a plăcerii. 1. Dispoziție depresivă, practic toată ziua și aproape zilnic. 2. Diminuarea marcată a interesului sau a plăcerii pentru toate sau aproape toate activitățile, practic toată ziua, aproape zilnic. 3. Pierdere sau câștig semnificativ în greutate, în absența unui regim sau diminuarea ori creșterea poftei de mâncare aproape zilnic. 4. Insomnie sau hipersomnie aproape zilnic. 5. Agitație sau încetinală psihomotoare aproape zilnic, constatată și de către ceilalți, nu numai resimțită de către pacient. 6. Oboseală sau pierdere a energiei aproape zilnic. 7. Sentiment de devalorizare sau de culpabilitate excesivă aproape zilnic. 8. Scăderea capacității de gândire sau de concentrare sau indecizie aproape zilnic. 9. Gânduri privind moartea sau sinuciderea recurente cu regularitate. Simptomele induc o suferință semnificativă sau alterează funcționarea pacientului. Simptomele nu se datorează vreunei substanțe sau unei alte afecțiuni medicale. Cu alte cuvinte, deci pentru a vă autodiagnostica, deși nu se recomandă așa ceva, trebuie să îndepliniți vreme de 2 săptămâni 5 din caracteristicile enunțate ceva mai devreme. Nu orice tristețe, nu orice indispoziție este o depresie.
Îndrăznesc să spun, ar trebui să nu ne jucăm prea mult cu acest cuvânt, cu acest concept, pentru că ar ajunge să se devalorizeze și să însemne mai puțin decât înseamnă cu adevărat și înseamnă foarte mult în sens negativ. E o boală cu care nu te joci. Volumul doctorului Jean-Luc Duchet vine deci să acopere puțin din ignoranța pe care mulți dintre noi o putem arăta pe marginea acestui subiect. Și documentați-vă, pentru că dacă nu sunteți dumneavoastră înșivă în pericol, oricând cineva din cei care vă înconjoară ar putea să ajungă într-o situație care ar avea nevoie inclusiv de ajutorul dumneavoastră. Poate că multe din tragediile pe care le provoacă depresiile ar fi evitate dacă cei din prejurul suferindului ar ști cum să-i arate empatie, apropiere și ar avea câteva cunoștințe elementare. Ele pot veni din această carte. Așadar, dragii mei, citiți că nu vă face rău și nu uitați, ne găsiți pe Facebook și pe YouTube, pe canalul cu numele emisiunii, în cazul în care ați pierdut vreo ediție a emisiunii. Eu vă spun, citiți că nu vă face rău, cele bune pe data viitoare!